făcut la viața mea destule băuturi, femei și nebunii, dar de mine ce se poate spune? Sunt un tată bun pentru copii și ca orice om de rând în viață am făcut greșeli, am și iertat. Am păcate, recunosc și gata. Vreau să mor cu sufletul păcat. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușa de biserică nu pot să spun. Nu sunt prietenul perfect și am defecte, dar îmi iubesc familia ca un nebun. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușa de biserică nu pot să spun. Nu sunt prietenul perfect și am defecte, dar îmi iubesc familia ca un nebun. Și tare să spun că sunt tată știutor, un cinstit golan, bărbat de casă. Sunt și eu un simplu muritor. Am fost prizonierul vieții mele, nu regret nimic din ce-am făcut, și cu bune și cu multe rele. Aș lua iar de la început. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușa de biserică nu pot să spun. Nu sunt prietenul perfect și am defecte, dar îmi iubesc familia ca un nebun. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușa de biserică nu pot să spun. Nu sunt prietenul perfect și am defecte, dar îmi iubesc familia ca un